Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi facem o citire colectivă generală pentru energia momentului prezent. Să vedem ce mesaje noi mai primim astăzi. Să vedem. Așadar, să vedem mesajul pentru astăzi la nivel de relații, plan material și plan emoțional. Cu ce are legătură energia de astăzi? Conectează-te cu mama pământ, cu Gaia sau cu Gea, cum mi se mai spune. Și aici vedem cum prin picioare noi avem rădăcini ca și un copac. Nu degeaba este analogia aceasta. Rădăcinile sau energia. Aveți o încărcătură joasă sau o interferență la nivel de coduri în aura voastră care vă obosește, vă drenează de energie. Chakra sacrală, nu puteți porni, nu puteți face ceva pentru că sunteți foarte adânc înrădăcinați, fixați într-o idee. Pentru alții dintre voi vi se spune că sănătatea voastră vi se ameliorează sau cu o rădăcină, cu un concept pe care voi îl aveți aici și de undeva vă este foarte greu să vă desprindeți sau să plecați. Altora dintre voi vă este foarte greu să materializați ceva și este important să vă uitați la picioare și la activitatea voastră de zi cu zi, către ce vă îndreptați atenția și în ce alocați voi timpul, în ce investiți timpul. Pentru că timpul înseamnă bani, asta știm, și timpul este o resursă foarte importantă. Este un film chiar făcut pe această temă cu Justin Timberlake, In Time se numește, unde dacă vrei să cumperi ceva, plătești cu timp, nu cu bani. Timpul înseamnă bani. Deci, fie aici este o chestiune financiară care vă provoacă zilele acestea, fie aveți nevoie să vă concentrați atenția mai sănătos către lucrurile pe care le doriți, pentru că undeva pierdeți energie vitală. Pierdeți timpul cu lucruri care vă sunt inutile. Broasca țestoasă, ești împrăștiat sau fragmentat, energia ta este distribuită așa într-o confuzie totală către prea multe lucruri deodată și trebuie să faci tot ceea ce poți tu pentru a te aduna. Exact ce spuneam, vă alocați timpul în lucruri care poate în acest moment vă dezavantajează sau trebuie să prioritizați o serie de lucruri, chestiuni importante pe care le aveți de făcut. Toate lucrurile sunt importante, dar trebuie să prioritizați ceva, să le luați pas cu pas. Și este și foarte amuzant pentru că broasca țestosă trăiește foarte mulți ani, adică timp, din nou. Dacă vreți să fiți mai sănătoși și țineți la starea voastră de bine, atenție la gânduri și unde vă direcționați energia. Și încă un mesaj. Vă sabotați. După cum spuneam, vă dați timpul pe sănătate. Ce sacrificați voi, ce faceți zilele acestea, vă poate afecta starea de bine. Atenție la ce spuneți, poate aveți o dispută cu cineva, nu vreți să cedați ceva, aveți o pierdere, mai bine spuneți pierd acum și câștig în viitor. Am trecut și eu printr-o situație similară. La începutul crizei financiare, când am vrut să cumpăr un apartament, am pierdut avansul, însă aș fi cumpărat un apartament la preț dublu față de cel pe care îl am în ziua de astăzi, pentru care a trebuit să aștept 7 ani, până când m-am simțit eu capabilă și în siguranță să îl cumpăr. Acest lucru se aplică și pentru voi aici. Câteodată ceva nu e pentru tine și nu înveți decât dacă ți se pune zidul în față. Încercați să vedeți către ce vă îndreptați, ce vreți cu adevărat și ce anume faceți în acest moment, pentru că undeva este un dezechilibru. Este necesară o renunțare. Carieră, pe plan profesional, poate la serviciu sau poate la nivel de stimă de sine. Cum mă simt și de ce mă simt așa. Simt eu că am putere sau îmi este mie teamă, nu vreau să las controlul din mâna mea.
Vedeți partea plină a paharului aici sau imaginea de ansamblu. Încercați să gândiți pe termen lung pentru a găsi o soluție optimă. Iulie, din nou, da, și va fi foarte multă vreme acest arhetip aici activ și această frecvență. Vorbim despre axa Capricorn-Rac și Leu Vărsător. Și aici, la nivel de umanitate, vorbim despre asumarea rolului social, dar și a vieții, despre a ne simți în siguranță, dar siguranța ne oferim singuri, și despre bucuria noastră de a trăi ca parte dintr-un întreg, într-un grup, în societate. Ce face unul, resimte și colectivul. Ce fac eu, vă afectează și pe voi și viceversa. Suntem toți interconectați pentru că un copac, rădăcinile unui copac nu sunt adânc duse în pământ, ci cumva se împrăștie pe diagonală, da? Și așa se creează o rețea de comunicare între copaci, neuronală, da? Copacii comunică prin rădăcină, așa și noi, prin trecutul nostru. Avem un trecut la nivel colectiv care acum ne împinge către a nu ne mai vinde timpul, adică a fi foarte atenți ce facem în viața noastră, a nu pierde timpul, pentru că de fapt pierdem viața, energia vitală. La nivel de relații avem judecata, asul de cupe, au ieșit niște cărți întoarse, nu le citesc așa, dar este cumva bine să avem și o imagine de ansamblu. Un 5 de bâte și magicianul erau întoarse. Nu știți dacă să cedați sau nu, nu știți dacă să îndepărtați un conflict sau nu, nu știți dacă să mai încercați sau nu, pentru că luptați împotriva unui curent. Că merită, dar printr-o perspectivă mai înaltă și printr-un nivel de claritate mai bine definit. Avem 3 de monede, un parteneriat. Vreți un parteneriat? Doriți să lucrați la un parteneriat care este posibil pentru foarte mulți dintre voi, dar nu sunteți aliniați sau motivele pentru care nu doriți acest parteneriat nu sunt aliniate cu legile universale. Este ceva impur, artificial, lipsit de autenticitate aici. Pentru cei singuri puteți cunoaște pe cineva la locul de muncă sau printr-o activitate socială zilele acestea, în următoarea perioadă, care vă reaprinde flacăra, care vă trezește la viață și care vă reamintește de ce înseamnă de fapt iubirea. Pentru cei care sunteți într-o relație de căsătorie, ați obosit să vă certați cu soțul, soția sau cu partenerul, partenera dacă sunteți într-o relație de lungă durată. Ați dori să vă simțiți mai bine, să vă împăcați și veți reuși acest lucru, să vă împăcați în toate cele. Este o perioadă care spune pentru foarte multe cupluri care sunt stabile, există aici o șansă de reușită. Reușiți să faceți niște lucruri care implică rolul vostru social, viața voastră de familie, chestiuni legate de casă, familie, copii, tot ceea ce ține de spațiul locativ. Aveți o reușită, da? Magicianul și 5 de bâte întors spun: nu mai folosesc energia vitală pe ceartă și conflict, nu mai risipesc orzul pe gâște, ci devin matur și conștient și atent la ce spun, ce voi planta, aia voi culege, și este într-adevăr un aspect foarte înțelept. Este o vibrație înțeleaptă la care vă aliniați. Sau veți vedea mai multă disponibilitate din partea partenerului în toate îndeletnicirile voastre gospodărești zilele acestea sau ale vieții voastre de familie. Pentru cei care sunteți separați, ați obosit să încercați, dar aveți și o atitudine de lasă-mă să te las, aversiune generală față de viață. Ori atunci când respingi viața, respingi și iubirea implicit. Iubirea nu poate veni la tine. Ar trebui să conștientizezi aceste lucruri pentru ca această iubire să vină înapoi la tine. Aveți aici o persoană care nu poate veni acum către voi pentru că nu este conștientă de lucrurile pe care le dorește. Sunteți și voi parte din ceea ce își dorește această persoană, dar are un conflict interior cu sine la nivel de manifestare. Aici magicianul încă nu a ales ce vrea să facă. Are un moment de confuzie, pentru că nu a
ridicat, nu și-a concentrat atenția pe niciun element al naturii, nici pe emoții, nici pe gândire, nici deci este într-o fază în care intenția poate fi plasată în univers. Iar aici 5 de bâte spune că nu vreau să mai dau greș. Este o teamă, este o frică aici că lucrurile n-ar putea să funcționeze și cu toate astea această persoană are această deschidere, are această dorință pentru unii dintre voi de a se reconecta cu voi. Are iubire aici pentru unii dintre voi. Cineva vă iubește, un fost coleg de serviciu, v-au legat niște activități sociale, v-ați cunoscut într-un cadru social, administrativ, să spunem, este un vecin, chestiuni de genul acesta. Ce mesaj ne transmite magicianul și 5 de bâte întors? Pajul de bâte. O hotărâre pentru toți. Dacă sunteți persoane singure, este important să hotărâți voi, să vă duceți voi către lucrurile pe care le doriți. Vreți iubire, fiți iubire. Vreți un om corect lângă voi, fiți corecți, etc. Pentru cei care sunteți într-o căsnicie, aici este o chestiune de voință. Cumva lăsați și treburile care pot fi făcute astăzi pe mâine, dar și unul pe celălalt vă aruncați cumva responsabilitatea treburilor și nu doriți niciunul dintre voi să vă asumați sau vă însărcinați reciproc cu niște chestiuni pe care poate nu le puteți duce la capăt. Faceți mai multe decât ar trebui voi cei care mă ascultați și ar trebui să cereți ajutorul partenerului de viață. Sau lăsați și pe ei să facă. Dacă nu este curățenie în casă, nu faceți nici voi vreo 3 zile așa, să vedeți unde se duce povestea. Pentru că oamenii sunt cumva preponderent axați pe puterea exemplului. Avem aici temperanța, cumpătarea pentru aceste cărți, pentru 5 de bâte și magicianul. Deci, printr-o postură înțeleaptă, voi reuși zilele acestea să atingeți acest as de cupe. Dați pe afară de bucurie, aveți parte de o bucurie foarte mare, foarte bună. Dacă sunteți singuri, într-o stare de echilibru, undeva, autenticitatea aici, luați-o mai încet sau calmați-vă puțin sau poate acum este momentul să vă orientați către carieră și tocmai de aceea, pentru că voi petreceți foarte mult timp la serviciu, nu aveți realmente unde să cunoașteți pe cineva și trebuie să vă aduceți un echilibru între casă și serviciu sau între viața personală și cea profesională. Pentru cei care sunteți într-un cuplu, vorba dulce mult aduce înțelepciune și înțelegere. Mă pun și în poziția ta, este cheia pentru reușită aici. Iar pentru cei care sunteți singuri, din nou, o situație de echilibru este aici implicată, pentru că s-ar putea să fi fost o chestiune legată de voință. Facem ca mine. Unde mergem? Păi unde vrei tu. Cel care spunea unde vrei tu nu era în energia potrivită. Sau facem așa, dar de ce nu iei pe acolo, da fă la stânga? Nu, dar am spus că mergem la aia. Nu, plecăm la ora 7 dimineața că e mai răcoare, că eu nu suport căldura. Dar poate partenerului e greu să se trezească dimineața și el vrea la 8:30 pentru că aveți aer condiționat în mașină. Chestiuni de genul acesta au dus la această separare și conștientizarea lor, așa ca o foiță de ceapă, rescrie din codurile egregorului format între voi doi, ca relație, gândurile tale cu gândurile mele acolo în săculeț și s-ar putea să se producă magic apropierea când voi nici nu vă dați seama. Un săgetător mai este aici o concluzie, o nevoie de înțelepciune și faetonul, o nouă direcție în iubire, o nouă direcție. Faetonul aici, iată, ajunge la asul de cupe, dar steaua faetonului aici este asul de cupe, deci aveți o țintă iubirea care poate renaște, dar renașterea aceasta se produce în ritmul propriu. Atunci când este alinierea perfectă, atunci când înțelegeți că sunteți interconectați și că trebuie să vă înălțați puțin la nivel de plan spiritual pentru a face lucrurile să funcționeze. Iar pentru cei care sunteți separați, dar spuneți, m-a rănit, a făcut, m-a înșelat.
De ce mai sunteți acolo? De ce mai hrăniți egregorul acela? Pentru că acel egregor nu vă aduce un as de cupe. Vă ține în trecut. Și nu puteți ieși de acolo. Vă sabotați singuri degeaba prin ce spuneți. Iau și oracolul acesta superb de la draga mea Helen. Te pup, Heli. O avalanșă, da? Dați pe afară de bucurie, sunteți foarte agitați sau grăbiți. Pentru cei singuri, o abordare mai sănătoasă, primiți vești de la depărtare. În trecutul vostru îndepărtat s-a întâmplat ceva, poate în copilăria voastră, poate într-o relație anterioară, unde v-ați impus voința sau unde ați fost manipulați și trebuie să reglați acum această chestiune pentru că nu suntem doi la fel, nici două degete nu avem la fel. Pentru cei căsătoriți, magicianul, capacitățile tale îi ajută pe ceilalți. Ei, iată cum vine magicianul aici, vrăjitorul, cum vreți să-i spuneți, și confirmă ce am spus anterior, și anume, nu mai lăsați unul în sarcina celuilalt treaba care poate fi făcută în casă. Vreți armonie, nu vă mai întrebați dacă să duc gunoiul sau luați-l și duceți-l sau spune-mi cu ce să te ajut. Spune-mi cu ce să te ajut este inamicul numărul 1 în cuplu. Dacă mă vezi că eu acum curăț o ceapă, ajută-mă cu asta. Sau dacă mă vezi că fac o supă, ajută-mă cu asta. Sau nu știu, vezi prin casă ce e de făcut. Aceste lucruri aici vă ajută, da? O susținere reciprocă pentru că suntem două mâini atașate aceluiași corp. Iar pentru cei separați, oracolul, să căutați înțelepciunea de la bătrâni sau să căutați informații de la cei înțelepți sau înțelepciunea din voi, pentru că suntem toți copaci, toți comunicăm între noi, da? În momentul în care eu am o revelație, este o revelație a noastră, a tuturor, când eu descoper ceva, descoperiți și voi implicit prin mine și aici vorbesc real, eu de aici de la pupitru înțeleg ceva, înțelegeți și voi. Iar apoi prin legea rezonanței, uite, accesați clipurile acestea, doar că nu știți să articulați sau să puneți în cuvinte sau vibrați, da? Cu nevoia de a descoperi ceea ce eu pot transmite aici. Așa mă descoperiți din întâmplare, pe mine și pe ceilalți. Iar pentru voi aici este o chestiune a trecutului, a rădăcinilor, a istoriei pe care ați avut-o voi acolo, care are nevoie de foarte mult echilibru și de un ritm. Lucrurile se vor întâmpla pentru voi ca reuniune într-un anume ritm. Într-un ritm în care vă asumați viața, într-un ritm în care ambii parteneri trebuie să-și asume un rol și trebuie să-și asume viața personală. Și aici am iubirea. Iubirea adevărată și fidelitatea. Ambii parteneri trebuie să ia această hotărâre la unison, în același timp. Momentan, la nivel de percepție aici, este o disonanță în sunet, adică nu vedem cu claritate lucrurile pe care le vrem și persistăm într-o chestiune care ne ține pe loc. Într-un ritm organic, da, într-un flux organic, persoana la care vă gândiți voi acum se trezește. La iubirea pură, la sentimentele pe care le are pentru voi. La nivel de plan material, voi aveți aici o dorință care, uite, acum întârzie să apară. Da? Nu le citesc întoarse, dar vă spun așa în mare ce se întâmplă. La nivel de plan material vă doriți o vacanță cu familia și așteptați cu nerăbdare să plecați acolo. Pentru alții dintre voi aveți o idee fantastică, o idee care va funcționa minunat, care vă pune pe picioarele voastre, dar vă este frică să începeți. Unora dintre voi vă lipsește foarte tare curajul și are legătură cu programarea hipnotică, cognitivă, cum vreți să-i spuneți, din copilăria voastră, când vi s-a spus că este foarte greu. Nu este foarte greu deloc. Cum vă imaginați atunci că oamenii care cresc în familii înstărite sunt și ei înstăriți ulterior? Programare. Sărăcia se învață, bogăția se învață. Și cu asta am spus totul. Unii dintre voi aici aveți nevoie de odihnă sau să petreceți mai mult timp cu familia și vă veți lua un serviciu de acasă.
Pentru alții dintre voi, să știți că vi se îndeplinește un vis. Un vis. Vă treziți cumva cu o șansă a vieții voastre în față. Începeți ceva care este șansa voastră, drumul vostru. Face parte din sensul vieții. Sensul vieții este viața. Dar are legătură cu un talent de-al vostru. 2 de cupe, o colaborare formidabilă sau poate prin intermediul serviciului cunoașteți pe cineva cu care începeți o relație de iubire sau cineva cu care ați avut o relație de iubire și vă părea foarte cunoscut, era foarte lejeră conversația, reapare. Da, pe Venus retrograd apar oameni din trecut, locuri din trecut, amintiri din trecut, o reconectare cu cineva. Pentru cei, mai ales, care v-ați cunoscut la serviciu, ați avut o idilă pe acolo, această șansă de materializare este foarte bună, da? Pentru cei care ați avut legătură cu un Capricorn, un Rac, un Leu, un Vărsător și v-ați cunoscut prin intermediul afacerilor, a carierei, a locului de muncă sau a chestiunilor administrative, șansele de revenire a acestei persoane sunt formidabile. Pentru alții dintre voi începeți un nou parteneriat. Primiți ceva ce vă doriți și vă încântă sufletul. O bucurie extraordinar de mare. La nivel de plan emoțional sau medical, aveți niște griji, vă simțiți foarte îngândurați, aveți niște griji. Niște griji care au legătură pentru unii dintre voi cu copiii voștri, pentru alții dintre voi că nu cunoașteți o cauză sau realitatea voastră de astăzi vă reflectă cauza din trecut. Cercetam zilele acestea chestiunea paraziților. Foarte multe dintre bolile pe care le avem sunt din cauza paraziților, foarte multe dureri de cap sunt din cauza paraziților, foarte multe insomnii, foarte multe depresii sunt din cauza paraziților și așa mai departe. Fac o filmare separat despre asta. Încercați o detoxifiere, dar naturală, prin remedii naturale. De ce am spus paraziți și cum este posibil să văd asta aici? Păi paraziții sunt la nivel de conștiință, suntem parazitați la nivel de conștiință, există virus în percepție care se traduc și în natură. Ce este în corpul nostru este și în natură. Toți paraziții din noi sunt și în natură. Se activează atunci când nouă ne scade vibrația. Iar aici este o vibrație joasă. Aceste gânduri pe care le aveți vă dau o stare proastă de sănătate, moleșeală, leșin, greață, nu aveți o bună dispoziție, multe alte efecte. Încercați o detoxifiere. Apă cu lămâie pe stomacul gol pentru că aveți corpul plin de toxine și este nivelul de aciditate ridicat. Nivelul de aciditate ridicat. 5 de cupe și 7 de cupe aici. 4 de monede. Dureri de stomac, să știți, uite, aveți provocări cu colonul, cu stomacul, cu colonul iritabil. Sinuzita poate avea ca și cauze mucus care provine de la intoleranța la lactate și grâu, făină, gluten. Aici. Pentru alții dintre voi vă simțiți lipsiți de siguranță, aveți o teamă, o nesiguranță aici. O nesiguranță, poate legată de copiii voștri, poate v-a obosit, poate nu dormiți bine noaptea, sunteți privați de somn și lipsa de somn vă face să vedeți negru în fața ochilor. Asul de spade. Dacă aveți o cauză medicală, v-am spus, nu este de unde credeți voi că provine. Chiar și unele forme de cancer au la bază paraziții. Nu vreau să mă lansez mai mult de atât în afirmații, dar da, parazitarea conștiinței, faptul că nu gândim cu minte limpede, că nu vedem cu clar viziune lucrurile, ne face pe noi să dăm comenzi în corp de autodistrugere, în timp ce nu suntem concepuți să ne îmbolnăvim. Dacă
Mintea noastră este suficient de puternică să ne îmbolnăvească, mintea noastră este suficient de puternică, ba chiar mai puternică să ne și vindece. Talismanele. Sănătatea. Pasărea Phoenix. Scorpionul, colonul. Eliminarea, vedeți, eliminarea unor toxine din corp este vitală, pentru că vă creează stare de nervozitate și proastă dispoziție. Vedeți, insectele sunt niște paraziți, da? O floră intestinală care trebuie refăcută. Mâncați alimente fermentate, natural, varză murată, murături. 5. O schimbare. Ceva trebuie să se schimbe în alimentația voastră zilele acestea, dar faceți o probă. În primul rând vă trebuie fibre, fructe și legume, hrană vie, care trebuie spălată foarte, foarte bine. O schimbare luna mai, arhetipul taurului, scorpionul, iată cum prin a face lucrurile pas cu pas reușiți să vă eliberați de o povară. Taur, scorpion. Taurul ține la siguranță și la confort, iar scorpionul nu dă drumul sau se axează foarte mult pe fatalitatea lucrurilor, asta într-o frecvență destul de joasă pe care o simt aici, ce trebuie înlocuit. Dacă vreți să vă eliberați de ceva, este în regulă, luați-vă timp, dar vedeți cât timp, pentru că pierdeți voi, nimeni altcineva. Speranța. Trebuie să fie un nivel din acela de speranță sănătoasă. Voi vorbi în alte etalări despre asta. O închidere, da, aveți o șansă să finalizați ceva, să căpătați claritate la nivel de relație. Avem aici berbecul în început. Vedeți? Paraziți. Cobra. Șarpele este și cunoaștere, are legătură și cu numărul 7, 75, 57, 12, o închidere, casa 5-a. Relație de iubire care acum se poate transforma, poate ajunge la un nivel mai înalt până la căsătorie sau vă mutați împreună, dar nu vă mutați împreună pentru că există niște paraziți aici, pentru că este multă istorie în cazul în care asta vreți, sau în sfârșit ne mutăm împreună și avem parte de un nou început. Bucurați-vă de experiență, viața nu este despre reușită, este despre familia de suflete pe care o întâlnesc și despre a trăi viața, printre altele. Mesaje, cuvinte blânde, cuvinte frumoase, căpșuna, mediu acid ridicat. Căpșunile sunt pline de pesticide. Vreme bună, 3. Aici avem un leu, o balanță și gemeni. Nu vă rezumați doar la asta. Relația, comunicarea în relație acum se poate schimba și putem avansa. Capricornul, îmi asum viața și mă eliberez de atașamente, devin înțelept, încep ceva nou, dar de această dată știu ce am de făcut și cum să procedez. Cineva nu este pregătit. Aici am un nume Ghiri și Ghiri era un domn pe care l-am cunoscut eu, care nu era pregătit pentru funcția pe care o avea. Și cu toate acestea avea așteptări să fie lăudat. Nu-l lăuda nimeni pentru că el nu făcea față provocării. Drept urmare, dacă vă gândiți la cineva acum, are niște pretenții persoana respectivă, dar nu este pregătită sau nu este la nivelul la care vrea să fie. Drept urmare, se pregătește și apoi învață, deci are nevoie să se maturizeze. Broasca țestoasă, într-un ritm propriu, gri, o zonă gri. Mă pun și în situația ta și în situația mea, negociem, vedem cum ajungem la un acord comun. Nici ca mine, nici ca tine. Niște țări nordice, aici sau nordul. Nordul este element de pământ, ceva concret. Există o turnură de situație aici care vă poate bucura foarte mult. Se recomanda să schimbați ceva pentru a putea avea parte de acest nou început. Unii dintre voi aveți nevoie de garanții. Nu avem nicio garanție. Avem doar încredere. Și atunci când avem încredere, implicit avem și garanția că lucrurile funcționează pentru noi, pentru că dacă suntem într-o stare de beatitudine și de împlinire emoțională desăvârșită, cobra asta n-are unde să vină, se duce în pădure aici, vedeți?
vă eliberați de o tensiune. Și cam atât pentru astăzi, dragii mei. Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți iubiți, sănătoși și înțelegători și înțelepți și cum vă mai doriți voi să fiți. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!